videoclip de Darian și Elisa. Astăzi facem un videoclip da. El este Filip, prietenul meu, are și el un canal, are mai mulți abonați decât mine. I'm the kangaroo. Ea este Mădă, prietena mea de la școală. Și cred că singura mea prietenă fată, în afară de Eli. Nu ai că mă refer, singura mea. Hey. Nu mă refer, iubită. Bro. Să știți că David o place pe mă, dar așa pot să zic. Tăceți și odată din gură, mi-a plăcut din clasa pregătitoare. A fost acum de clasa pregătitoare și în rest acum nu mai îmi place. O da, și în a întâia, și în a doua, și în toate clasele. În fine, taci odată. Ok. Deci, eu să știți că fac papuci, tricouri, toată lumea, pantaloni, cel care o să bere să cumpere. Uitați, o să mă doară eu gura. Desenez foarte bine pe tricouri de pe din astea. Și dacă doriți, eu fac blue design, ceva numit. Trebuie să sunați, ce o să vedeți dacă se întâmplă cu voi, dacă nu dați. Stai. Dacă vreți să cumpărați de la mine, trebuie să dați like și subscribe. Nu, Darian. Trebuie să sunați la 0721 373 032 dacă vreți să cumpărați. Sau, da, ăsta este numărul. Și vă rog frumos să dați like. Dacă nu ea, o să vină la voi la 3 dimineața și o să vă distruge toate bluzele și de la magazinele voastre preferate. Și o să firmele preferate. Și o să vă mănâncă și pe voi. Nu te mănânc. Numai hainele. Ce, îmi plac hainele, sunt gustoase. Hai, David, Ce vrei, domnule Filip, de la sponsor? David, ce de stânga? Ce? Vinau țigani. Wow. Nu să cred. Ok. Haide să plecăm la... Haide ca să mergem la topogan! Haide la topogan! Hai mai bine nu, că spargem tableta! Nu o să o spargem! Ok, mai ținem camera, vorbesc eu cu el. Trebuie un pic camera. David, un pic. Alisa, lasă-mă! Bine, te lăsăm ca să filmezi. De ce vrei ca să filmezi? Numărul tău? Ghirodenia, Romania. Bă, gata, nu așa. Hello. Ne mai lasă să filmăm? Alisa, lasă-mă! Lasă. Deci să nu uitați de like și O să vedeți că nu suntem cu capul de nimic. Ești super îndeminat. Eu ador înghețata cu Șobolan de pădure. Ratatouille. Naruto King! Ce mâncare îmi place din desene animate? Ratatouille. În ce te bagi, Lisa? Era să spar tableta lui David. Tu ești handicap? Ai handicap? Da? Vreți ca noi toți patru să ne dăm pe topogane? Stai un pic, așteptați-vă un pic. Așteptați un pic cangurul ăsta să-ți dea un ghiozdan. Ok, până atunci... David, trebuie să facem o nouă filmare. De ce? Că am zis cu handicap. Lasă, că am zis chestii mai urâte de pe canal. Deci te rog să nu postezi ăla, da? De ce? Ăla care ai zis tu cuvântul ăla? Primul. Ok. Da? Ce vrei? Dorian este pe locul
sunt pe un loc. Mulțumesc, Filip. Ar trebui să facem aici 5.000 de abonați. Vă rog. Ba nu 10 abonați, că mai trebuie doar un abonat. 5.000 pro. Nu, așa spun eu. 10.000 de abonați. Nu, 10 abonați îmi trebuie. Că de 10 abonați o să devin regele lumii, o să fiu Godzilla și apoi o să devin Skibidi Toilet. Bă, și când o să ai 5.000 de abonați, ce o să faci? O să fii regele tuturor planetei. Da. O să... Da? O să le învingi pe Mr. Big. Dacă mai trebuie 10 abonați ca să mă întrebi pe mine. Deci de-am am nevoie doar 5 abonați ca să-l întreb pe Puli. Hai un pic. Pe Pili. Să nu-i dați subscribe niciodată, vă rog frumos, niciodată, nici un like, niciodată nu-i dați subscribe. Bă, deci dacă... Doar un subscribe. Da, deci dacă nu dați subscribe sau like, știți ce vă fac, da? Vin la ora 3 dimineața. Da. Deci deja suntem pregătiți ca să ne dăm pe topogan. Sper că nu o să-mi spart tableta din cauza asta. Și? Wow! Ce plictisitor a fost aia, în fine! Mă duc să beau Bumbunică! Bumbunică! Bombo, adică știți? Adică bombonică, adică bombă. Vai, ce cringe sunt! Știu! A venit cungurul nostru! Doriți o bomboană? Dacă știți chestiile astea, dați like și subscribe. Dacă le știți și vă plac. Gata, atâta. Acum să mai vorbim așa de mult despre like și subscribe. Nu tot în continuu. Like și subscribe, like și subscribe. Dar că apropo, aici este stânca. Aici este stânca lui Zeus. Stânca lui Zeus. Uitați-vă. E doar o piatră. O piatră. Stați ca să... Uitați-vă. De fapt este fântâna lui Zeus, pentru că aici mai de mult o fântână. Wow. O să facem și un videoclip despre istorie. Oh my god! Nu o să facem niciodată. Noi vrem să vă facem să râdem. Da, așa spun și... Dați like și subscribe. Adevărat. Da. Așa. Dați like dacă vă place să faceți teme. Ok. Deci uite, aici stătea prietena, aici stătea adică Mădălina și sora mea aici, doar că s-au mutat din cauza că prea mulți copii au făcut treaba mică aici. Deci da. Haide ca să mergem la cea care stau acum. Aceste două fete venite din Ohio. Bro, eu venit din China. Atunci vorbește chineză. Nu se zice așa. Nu-l ascultați, habar n-are. Asta e ce am spus eu, este japoneză. Ce a spus el este maghiară. În fine. Deci uitați-vă așa. Acum ele stau aici. Din fericire nu mai stau aici țigani, deci da. Uitați-vă ce frumos arată cu soarele care ne orbește ochii. Aici stăteam a doua oară, doar că aici este infectat de multe de multe insecte. Și mai ales de soarele ăsta care mă orbește! Mă orbește la ochi! Dacă haideți să plecăm să vă arătăm lucrurile de sport, dacă vreți să faceți ele. Sport? Uite. Trebuie să lucrați mult. Așa, doamnă. Bela! Bela Roma! Bela the Wolf! Doar că e un câine. Doar că nu așa de rău. Haideți să mergem din sala de sport care ne orbește și asta ochii și nu ne mai vedeți. Lasă că o să ne vede. Așa, deci uitați. Aici lucrez eu. Da, vrei să faci tu? Vrei să țin eu? Nu, țin tableta? eu, uite. Stai, cred că nu se vede bine. Uitați! Gata.
gata, a obosit, nu mai poate. Acum eu. Ok, să te vedem, micuț. Te rog și mie după aia. Bine, dar să n-apeși butonul roșu ăsta cu alb. Ok, apăs. Atunci opresc filmarea, în fine. Uitați-vă! Atunci nu o să apăs. Face... ai grijă să nu te lovești. Da, la piept, că dacă nu pieptul va zbura fix de afară și va pica pe ochii Da, tăi. și va pica pe voi dacă nu dați like. Oh, gata cu like-ul și asta. Bine, gata. Nu vă mai spun nimic de like, dar vă rog. Și de subscribe. Vă rog, dați. Vrem să-l întrecem pe Filip. O să Da. nu mă audă. Să nu mă audă că mă mănânc. Deci vă rog, dați like, subscribe. Da. Și să nu uitați de numărul 0721 373 032 pentru Blue Design. Puteți să comandați orice, puteți să vă duceți la o adresă, la adresa strada Eugen Pop, bloc 10. Puteți să aduceți tricoul. Sunați la 6. Nu, sunați la telefon, da? Da. Și noi o să vă facem tricoul. Ok, doar că crezi că va fi o idee bună? Dacă costă, cât costă? Costă 30 de lei tricoul. Da, cam ieftin decât celălalt de bluză, adică acum pe bune. Și papucii și pantalonii, șapcă, pot să vă fac și numele, să vi-l personalizez. Ok. Și să nu uitați de mine. Deci suntem înapoi la topogane. Yippee! Haideți, David, aici să le arătăm ceva. Vreau să le arătăm ceva. Ia ridică-te. Ok, cred că nu se vede degetul. Ia uitați-vă aici. Mr. Bean! Aici. Mr. Bean! Eu sunt... What? Mr. BS, Mr. BS, Mr. Boom! Ce ca Boom Boom, Mr. Boom Boom Boom! Și acum ce să mai facem? Ce o să mai faceți, vă întrebați? Well, pot să mai facem parcururi, așa e? Pisicuțo. Pisicuță mică, așa e? Pisicuță mică. Postezi asta, David! Poftim? Pe ce să depostezi asta, Darian? YouTube. YouTube. TikTok nu? TikTok nu, că n-avem cum ca să filmăm așa ceva. Că pe Păi TikTok... nu avem față. Haide, vă arătăm cea mai bună prietena mea. Ce bă? Am făcut noi. What the fuck, prăjit? Ce-a fost? România! România, bate România. Chiar dacă ești moldovean, nazelean sau... Suntem Adelul! What the fuck, prăjit cu cărnați? What the Mateo, what the Rareș, what the Mădă, what the Bober, what the Elisa, what the Durian, what the Filip. Mai. Ciao. Ok. Ok, cred că... Ok, cred că mi se vede mâna așa. Dar așa e mai bine. Ce? Like. Gata, nu mai spune așa de mult de likey. Up. It's video clip. I like acest video clip. Da. Un video clip chiar fain. Iupi. Dar vedeți că ar trebui să fiți peste 50 ani ca să vă uitați la asta, vă rog. Peste 50 de ani? Și e peste 5 ani. Peste 5 ani, deci dacă are 6-7 ani atunci se poate uita? Dacă are 5 ani nu se poate uita? Da, se poate uita, dar nu la. Dacă când are 4 ani? Nu. Chiar și cu părinții? Chiar... Părinții s-ar putea să poată. Dacă Mai cu bine nu. frații? Cu toată familia? Nu ar fi prea bine. Bă, haideți să ne dăm pe acest topogan care este... Ok. Se vede? Uite, se vede? Da. Ia uite, dă-i mai jos să vedeți. Ia
uitați ce baltă e aici. Și eu! Oh my Scooby-Doo toilet! Ia uitați-vă la mine. Ia uitați papucii mei. Care sunt pictați de tine? De mine. Eu i-am făcut de la nu design, să nu uitați. Să nu uitați! Cum mă dau pe ea? Stați! Nu deschide. Stai să vedeți cum mă cobor eu. Poți să mă lovești. Pam, pam, pam. Superman. S-a lovit. Și acum eu. Superman. Și apropo să ne dăm pe leagăn, să vedeți cum este POV-ul. Pe leagăn. Ok, ce faci? Ce faci aici? E ca nu se vede. Se vede acum? Mă văd eu. Alo. Acum e rândul YouTube. Ce vrei ca să... Nu se zice YouTube, se zice YouTube. Uite-te, Amogu. Cum cobor eu? You miu. Ba, da. Cum cobor eu? Simplu. Acum e rândul meu. Cred că va fi un pic cam greuț. Eu țin tableta ca Ok, și să mi-o dai înapoi, să nu... I am canguru. Sper să nu se vede.